Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Asta este videoclipul cu numărul 3 din seria de videoclipuri în care discut despre vânzările mele în luna precedentă. Doar că, după cum bine știți deja din celelalte două videoclipuri, seria am început să o filmez în 1 mai și gen iau lunile ianuarie, februarie, martie și aprilie dintr-un foc, urmând ca din iunie să intru în actualitate și la începutul fiecărei luni o să discut despre luna precedentă. Playlist-ul îl veți găsi aici la mine pe canalul de YouTube, va fi un playlist în care va conține doar rezumatul vânzărilor mele pe luni în Amazon. Un mic reminder, ca de fiecare dată, dacă cumva ăsta este primul clip pe care îl urmărești și încă nu știi foarte multe despre mine, dă-mi voie doar să spun un lucru. Nu fac aceste clipuri pentru a mă lăuda. Uită-te atent la mine, nu ai ce să vezi pe mine sau în jurul meu care să arate o laudă. Pur și simplu vreau doar să vă motivez, să vă arăt că se poate, să vă arăt că există și alt model de business în afară de private label și asta este tot. Nu este nici măcar de validare. Credeți-mă, când veți ajunge să faceți anumite sume, nu veți mai avea nevoie de validarea nimănui pentru că tu știi exact cine ești. Așa că haideți să trecem la treabă, haideți să sărim la mine în calculator, să vedem vânzările, să dăm niște refresh-uri pentru cei care nu au încredere în prin screen-uri și o să discutăm despre ce s-a întâmplat în luna martie. Așadar, dragii mei, sunteți la mine în Seller Board. Din nou, un mic reminder, dacă cumva nu știți ce este Seller Board, este un program pe care îl folosim foarte mulți de la noi de pe grup pentru a ne verifica profiturile după absolut toate costurile, unele de care știm, altele pe care nu le știm, că Amazon le trage, cum ar fi FBA Transportation Fee și încă câteva costuri. După refunds, după taxe, după absolut tot, Seller Board ne arată profiturile la virgulă. Dacă cumva vrei să-l încerci, în descrierea acestui videoclip găsești un link care îți va oferi acces gratuit timp de 2 luni de zile la acest soft, fără niciun fel de credit card, pur și simplu doar îl iei, îl conectezi cu Amazon, pui cost of goods la produsele tale și de acolo își face el treaba și își extrage toate informațiile din Amazon, iar ție îți arată profiturile reale. Totodată există și aplicație pentru telefon. Personal, nu mai folosesc Seller Central pe telefon de foarte mult timp. Când vreau să-mi verific vânzările, intru direct în Seller Board. Bun, după cum vedeți, custom range este din 1 martie până în 31 martie, la fel se vede și aici sus. Și după cum puteți observa, am avut 107.433.17 cenți în vânzări, cu 6.758 de comenzi și 7.722 de produse vândute și 123 de retururi pe toată luna martie. Totodată, bestsellerele mele au fost în felul următor, primele 3 pe care le puteți vedea aici pe ecran. 505 unități vândute cu 0 refunds pentru luna martie, 445 din al doilea bestseller cu 3 refunds, 406 din al treilea cu 4 refunds. Era să uit din nou și da, o să dau 2, 3, 4 refresh-uri ca să nu fie problemă pentru cei care, nu știu, nu mă cunosc și nu am încredere în mine. Și gata, vedeți, nu s-a schimbat nimic, tot 107.433, bestsellerile au rămas la fel. Și acum haideți să discutăm puțin despre luna martie. Luna martie a fost un alt record pentru mine, după cum știți, a depășit luna ianuarie. Am trecut și de 100.000, a fost un prag pe care mi-am dorit să-l trec, a fost un vis, sincer. Și am reușit să-l depășesc, am reușit să-l ating. Nici nu vă pot descrie, sincer, a fost ciudat. Mă așteptam să fiu mai bucuros decât am fost, dar a fost o senzație faină să vezi 6 cifre într-o lună, dintr-o afacere în care eu centrez, eu dau cu capul, eu le fac pe toate. Eu caut distribuitori, eu analizez produse, eu dau comenzi, eu mă ocup de absolut tot, de la un capăt la altul. Mai mult decât atât, încerc să-mi aloc și
destul de mult timp grupului de Facebook sau oamenilor care doresc ajutorul meu și totuși am reușit să ajung la acea idee de 6 cifre pe lună. Este un sentiment wow. Nu pot să explic, nu pot să mă exteriorizez, dar e foarte plăcut să vezi așa ceva. Totodată, după cum știți, dacă ați urmărit videoclipul trecut, în luna februarie am avut locați 11 paleți la ușa Amazonului, pur și simplu nu-i verificau, nu-i numărau, nu se întâmpla nimic cu ei. Automat, în luna martie, deja au devenit disponibili și asta a generat o creștere în vânzări, pentru că dacă vă amintiți, în luna februarie am avut 58.000 în vânzări, iar acum 107.000. Este o creștere enormă și aici vorbim de la o lună la alta. Sunt procentele despre care vorbesc aici, în mod normal, companiile poate că nu le înregistrează nici într-un an de zile. În Amazon a fost posibil de la o lună la alta. O lună superbă, o lună în care am fost extrem de mulțumit și cam atât. Asta a fost luna martie pentru mine. Îți mulțumesc că te-ai uitat și la clipul ăsta și ne vedem în videoclipul următor. Pa, pa!